Bună și bine ați venit într-un nou vlog! Uitați că am pornit într-o nouă aventură! A venit un pic ambrozia la nas, ori efectele de... Nu contează, ați scris în comentarii unde plecăm. Uitați că am ajuns în aeroport, încă nu cu avionul. Dar... Și știți cât face pe drum? O oră și 50 de minute! Pa, pa! Check it out! Bună și bine ați venit! Uitați că am ajuns în Grecia! Cei care au scris Grecia au răspuns corect. Și suntem în Creta. Vom sta aici o săptămână întreagă. Astăzi e sâmbătă și nu doar că e sâmbătă. Așteptăm până la urmă să luăm bagajul de la Calo. Este pe bagajul lui tati sau lui mami. Și a fost drastic pentru că mi s-au înfundat urechile. Vai, am o gumă de mestecament violată. Hai să vă zic planul. Mai întâi am mers cu avionul, apoi ne luam mașina, înainte mâncam ceva că suntem flămânzi. Apoi, după ce mâncam, ne luam mașina, eu Panda, am mers în Spania cu o Panda, ne-au furat hoții, mama. Apoi mergem la cazare și apoi a doua zi. Și ne vedem mâine, pa, pa! Calimera, dragilor! Uitați că am ajuns la cazare! Să vă prezint amicul meu! Bună! Ce mai faceți, amicilor? Vă iubesc! Da, te lăsăm! Hai să vă prezint planificarea. Adică chestia pe care ți-o faci și vă de undeva. Eu am inventat-o. Ieri a fost ziua asta și ar trebui să fie asta. Așa că e ziua 3. Ok. Primul pas. L-am exemplu. Mâncăm cereale cu lapte. Și al doilea pas, pas 2, mergem să lărim. Și pas 3, mergem să vizităm nu știu ce ruine. Și pasul 4, mergem să mâncăm de prânz, ca exemplu pizza. Și pasul 5, mergem la piscină. Și pasul 6, mâncăm cina, de exemplu paste. Și apoi ne culcăm. Stai să vă arăt. Cine știe să citesc Creta. Grecia. Și ăsta este steagul Greciei, iar ăsta al României. Din România în Grecia. Ar trebui să-l fac așa mare că nu prea știu. Haideți să vă arăt piscina. Uitați! E frumoasă, nu? Vreau și eu acolo. Merge la olărit. Abia aștept. Nu știu ce să fac. Un bol pentru cereale sau o cană pentru apă? Voi ce vreți? Scrieți în comentariile că nu sunt. Pa!
Uitați că am mers la Olărit și eu, uitați. Nu e chiar cine știe ce, dar asta mi-a rău și mie. Nu pot nici cu plastilina. Nu știu de ce. Am văzut o doamnă care făcea multe lucruri. Da, cu aparatul de învârte și face mai așa. Eu am făcut-o cu mâinile. Am urdărit. Dar sunt multe lucruri interesante și vreau să mă fac de asta când voi fi mare. Lătoare. Și zic să în set de jucărie de Olărit și plastilină. Haideți mai departe! Bună și bine ați venit! Uitați că am ajuns la cetatea Knossos și sunt niște ruine interesante, pline de istorie. Sunt așa de entuziasmată. Ne vom distra pe piste. Da! Mâncare? Da. Veniți după mine. Bună și bine ați venit! Uitați că am ajuns, am vizitat ruinele și acum stăm jos că e so hot de cald. Urmează să mâncăm. Mi-e foame. Poate vă mănânc și pe voi. Aveți mare grijă. Pa, pa! Bună și bine ați venit! Uitați că am vizitat ruinele Palatului Knossos și am mers să mâncăm. Acum suntem în bordul din Heraklion și uitați bărcele și apa mică. Și am adunat pele drăgăți. Am alergat după porumbei și mântuia asta, apoi noapte, iar apoi încă o dată și am mai văzut și un avion. Aici e culoare de avioane de la aeroportul din Heraklion și sunt spectaculoase când acestea accelerează. Când decolează. Uitați acum! Acolo avionul! Ați văzut? Am rămas aici sus. Bună și bine ați venit! Uitați că e a treia zi și urmează să mergem la piscină și apoi la mare. Am mâncat micul dejun și am jucat și șah mare. Eu am câștigat, tati a pierdut, eu am pus cu alb, iar tati cu negru. Să mergem! Uitați că am ajuns și în piscină, unde trebuie să mă obișnuiesc. E călduță. E de 50 centimetri
ce au delfin cu o minge. Bună și bine ați venit! Uitați că a venit mâncarea și suntem la plaja Matala Beach. Am mers la piscină de dimineață, iar acum am mers să mâncăm că... Da... Ne foame. Am făcut pentru vreo 40 de minute. În timpul ăsta eu am dormit. După care o să ne bălăcim la plaja asta și după care încercăm să ajungem la o altă plajă, dar vreau să le mai aici. Pa! Apusul. Am fost și la plajă, dar... Uitați ce-am găsit aici. E numele meu, e neprescătoare. Și am mai făcut și verișoare mele Ariana și vecine mele Iris. Pa! Bună și bine ați venit! Uitați că... Asta e ultima zi, din păcate, la cazarea asta, dar vom merge la altă cazare. Astăzi vom face ce cautul. Mergem la cealaltă cazare, apoi mergem la plajă. Bine e. La nisip bun și cum la plaja aia. Ne-am bălăcit de la ultima filmare. Ce vreau să mai vizităm o plajă, dar să fac mai prea târziu, că mami și tate credeau că facem puțin, dar făceam o oră și nu știu cât, era după amiază. Așa că am văzut apusul din mașină și am mers la cazare. Pa, pa! Bună și bine ați venit! Uitați că am ajuns la plajă și acum vom mânca prânzul. Apoi ne vom bălăci și ne vom juca în apă și în nisip. Și este la plaja La Sarna. Este o plajă foarte frumoasă și întinsă cu nisip mare. Este în partea Zerahane. Rămâneți alături de noi să vedeți cum ne vom distra. Dar înainte să mâncăm. Bye! Bună și bine ați venit! Uitați că am ajuns la mare! Să văd! Arăt cum mă duc în apă! Veniți! Apa e călduță, nici chiar, dar... Și e super tare! Am ajuns la mare! E foarte bine aici! Nu? Haideți în apă! Bună și bine ați venit! Uitați că vreau să fac un castel de nisip. M-ați dat? Acum trebuie să umplu ăsta cu nisip ud. Nu prea ud, dar nici prea uscat. E destul. Apoi facem aici. Am construit baza. Îl punem cu susele jos. Acum luăm lopețica, din păcate, și batem. Bate bine ca să se facă forma. Sper că a ieșit. Atâta de mare și exact așa, fără sirene și desen. Și fără asta. Yay! A ieșit. M-am jucat în apă cu tati care filmează. Dar sirenele? Nu, el era calculator, erau multe chestii. Înțelegeți voi, tații, dacă mă urmăriți, dacă nu, faceți. Upsi!
Aici va fi baza unde vor treaba. Da, dar nu prea merge. Să fac mai bine. Vedeți că am ajuns la a doua zi la plajă. Plaja Elafonisi. Are nisip roz. Hai să vă arăt cum fac scuful de el. Trebuie să dau bine. Uitați, eu voi face așa. Dacă vedeți, să faceți așa de degetul ăsta. Intrați apoi, doamne. E foarte mică apa, stai să vă arăt, să ridică. Atât. Uitați! Apa e foarte cristalină. Vezi? Și ciorbă, adică e caldă rău! Uitați, e cristalină, vă zic eu. Acum vreau să vă arăt scufundările. Nisip? Nisip roz. Vedeți? Vreau să vă arăt ceva care n-ați mai văzut niciodată în viața voastră la mare. Nisip roz, uitați! Uitați! Nisip roz. Stai că se bate. Nu! Nu. Suntem vom merge la playa numită Balos. Și de acum. Apoi a venit puțin peste pământ. Ne vom bălăci, mamă. Iar apa e minunată. Abia aștept, chiar abia aștept. Haideți cu noi. Iubi! Uitați că încă suntem la plaja Balos și acum vreau să vă arăt ceva. Va trebui să vă arăt câteva moduri. Modul sirenă, modul iepuraș, modul rechin și modul submarin. Apa e cristalină și ciorbă și la fel nisipul e roz. Uitați-vă la mine! Haideți, Mary!
închid, apoi modul câine. Modul câine. Apoi modul sirene. Asta a fost toată! V-a plăcut? Și pa, pa! Să scrieți în comentarii, iar eu plec, pa! San și o roc, deci... Măcar așa nu mă speriat. Bună și bine ați venit! Nu uitați că am plecat de acolo de jos. Și drumul e obositor și veniți. Pentru mine pe atât de bine. Pentru că te-am întrebat de frumos sunt. Și pe plajă am venit în un camp și un local foarte drăguț, admirăm și apusul. Și bine ați venit într-un nou vlog. Uitați că asta e ultima zi. Nu vreau să plec. Și ne-am schimbat, am luat suveniruri. Am admirat grăduțele natale de Pirna. Ne-am oprit în portul venețian. Ne vedem în curesa la pa, pa! Bine ați venit! Uitați că am ajuns în România și așteptăm după bagaj și am uitat să spun de ureche că am ațipit și n-ai oprit. Știi ce s-a întâmplat? Mami se aranja oglindă și era un geam prin care erau doamni și doamne și se aranja la un geam. Așteptăm bagajul și ne ducem acasă și vom ajunge la 1 și am uitat să mi se despunde urechile. Pa, pa!